ce mi-aș fi dorit să știu la 60 ani în loc de 26. Că există oameni care ar putea doborî pe oricine în câteva secunde. Haideți să-i cunoaștem pe cei mai buni 5 luptători cu care n-ai vrea niciodată să te pui. Pe locul 5 îl avem pe Francis Ngannou, supranumit Prădătorul. Pumnii lui ar putea doborî un taur la propriu. Dacă îl vezi în ring, speră doar să-ți zâmbească. Pe locul 4 este Amanda Nunes. Nu te lăsa păcălit de zâmbetul ei. E numită Leoaica dintr-un motiv. Cu lovituri rapide ca fulgerul, domină atât bărbații cât și femeile în MMA. Urmează pe locul 3 Buakaw Banchamek, regele Muay Thai. Lovituri cu piciorul, coate, genunchi, fiecare parte a corpului său este o armă. Vei fi la pământ înainte să-ți dai seama ce te-a lovit. Pe locul 2, Khabib Nurmagomedov, vulturul rus. Neînvins, indestructibil. Odată ce te prinde, s-a terminat jocul. Te va face să renunți mai repede decât poți să-i pronunți numele de familie. Și în sfârșit, pe locul 1, legenda absolută Mike Tyson. La apogeul său, puterea și viteza lui Tyson erau terifiante. Un pumn și ești KO. Așa că, dacă nu ai super abilități, cel mai bine e să-i privești pe acești campioni de la o distanță sigură. Gândește-te de 2 ori înainte să te iei la harță, nu știi niciodată cu cine te pui.